Iată lecția despre cub. Oameni buni și oameni răi. Una din cele mai tulburătoare scrieri apărute în acest mileniu începe astfel: fericit este cel care găsește prietenia prin adevăr. Titlul cărții, scrisă de un german, un britanic și un bărbat și o femeie de origine poloneză, cu toții evrei, ba mai mult, August Kowalczyk este deținutul de la Auschwitz cu numărul 6804, sună astfel: rădăcinile naziste ale Bruxelles UE. Sintagma adevăr, în cel mai explicit înțeles al ei, enunță starea de libertate. Ioan 8 cu 31 și 32. Nu voi fi de acord nici în ruptul capului că între Aristotel și Iisus Hristos ar fi existat bariere care să diminueze sau să blocheze accesul spre cunoaștere. De aceea am certitudinea că libertatea fără prezența unui prieten real, nu imaginar, este o utopie. În ciuda faptului că de mii de ani nimeni nu poate depune mărturie că l-a văzut pe Iisus Hristos, omul, El, Iisus Hristos, este prezența reală în starea de libertate pe care oricine dintre noi o trăiește dacă este viu. Doar morții nu mai pot cu adevărat a avea un prieten. În aceste zile, mai mult ca niciodată, fiecare simte o stare de lipsă de libertate, deci de prieten, căci foarte mulți se află în posesia unor informații reale despre ceea ce se află în spatele aparențelor, care ne izbesc ochii, urechile și conștiința celor care le au intacte, performante și activate. Ceilalți, adică șeptelul, pleava, lumpen sau mai știu eu ce epitete le-a mai fost dat aș auzi, asistă de mai bine de 3 decenii la un spectacol de teatru de proastă calitate, dar scrisă măiestru, căci abia după apariția lui Călin Georgescu, în prim planul alegerilor prezidențiale, spectatorilor le-a fost dat caietul de spectacol. Intelectualitatea de după asasinatul din decembrie 89 se înghesuie acum la garderoba teatrului pentru a-și lua hainele, întocmai cum investitorii, așa se numesc mai nou asasinii economici, se grăbesc a părăsi România furată. Oameni buni și oameni răi. Această piesă de teatru a fost scrisă cu mult înainte, iar ceea ce am văzut cu toții în aceste decenii au fost
repetițiile cu public, dar în aceste 2 ultime săptămâni am asistat și duminică vom asista la spectacolul de gală cu presa și elita establishmentului în loja oficială. Se vor afla și invitați din străinătate, dar cu toate acestea, piesa tot proastă este și va rămâne. Intriga, element fără de care nu putem face vorbire în spațiul genului numit teatru, este una care în prim plan ne face cunoscut un cuplu care aparent în raporturi de adversitate este evident fals. În faptele de pe scenă, cei 2 actori principali se străduie să interpreteze binele și răul, personificând pe de o parte sistemul, iar celălalt societatea. Amândoi o fac atât de prost, încât spectatorii au huiduit la toate repetițiile de până acum. Cine sunt aceștia cu adevărat și ce școală de teatru reprezintă fiecare, nu mai este chiar o necunoscută.